Și asta e o chestie foarte tocilăresc, îmi cer scuze. Bun venit la Școala Web! În acest video ne vom uita la cum să folosim diacritice, chiar dacă tastatura noastră nu are aceste caractere. Diacriticele, în caz că nu știi, sunt acele semne care se pun uneori în limba română și altele în jurul literelor. De exemplu, virgulița de sub ș sau ț, căciulița de la ă, cealaltă căciuliță de la u. Deci nu avem nevoie de vreo tastatură specială, efectiv orice tastatură internațională funcționează, dar dacă nu te-ai obișnuit cu tastele, s-ar putea să fie puțin mai complicat. În acest video ne vom uita la cum se fac lucrurile pe Windows, dar dacă te interesează alte sisteme de operare, Mac, Linux, chiar și cele care au tastatură pe ecran, cum sunt telefoanele și tabletele, dacă ai probleme cu acelea, pot să te ajut cu un video, doar lasă-mi un comentariu. Dar pe Windows, hai să vedem cum se face. În primul rând trebuie să ajungem la aplicația de setări sau settings și dacă ai interfața în altă limbă decât limba engleză, va trebui, îmi pare rău, să traduci. Dacă folosești încă Windows 10, s-ar putea să nu găsești aceeași interfață sau să fie lucrurile puțin diferite, doar că trebuie să știi că Windows 10 va fi expirat de către Microsoft. În aplicația de setări ne ducem la Time and Language, apoi la Language and Region și aici avem limbile pe care le avem instalate. Dacă nu ai deja limba română, poți să dai aici la Add Language și cauți română. Dacă ai nevoie de română, varianta din Republica Moldova, care nu cred că are foarte multe diferențe, poți să selectezi sau poți să pui română din România. Eu am deja instalată, așa că putem să mergem mai departe. Mai departe putem intra în setările limbii, apăsând pe 3 puncte și apoi pe Language Options și aici putem să mergem mai jos să vedem secțiunea de Keyboards, de tastaturi. Poate ai deja tastatura română standard, deja configurată, dar eu îți recomand să mai adaugi încă o tastatură, cea română pentru programatori și chiar dacă nu faci programare, această tastatură mi se pare mult mai intuitivă și o să vezi că mai există o versiune română veche. O să-ți arăt imediat care sunt diferențele între ele. Ok, acum pur și simplu sunt instalate, interfața sistemului de operare a rămas în engleză, pentru că așa prefer eu. Pentru a schimba limba tastaturii, poți să selectezi de aici, din bara de jos, unde ai ROU, apoi ROS sau ROP sau ROL, cred. Nu doar RO. În mod normal poate ai ROS, adică română standard. Și hai să vedem care sunt diferențele între ele. O să deschid Notepad și aici am să-ți arăt cum funcționează tastatura mea. Eu am o tastatură destul de normală, formatul internațional. Și poți să recunoști formatul internațional pentru că în colțul din stânga sus, sub tasta de Escape, are tilde și un tic, un fel de apostrof din asta. Mai trebuie să te mai uiți și pe primul rând dacă e Q, W, E, R, T și Y. Pe unele tastaturi pot să fie alte litere. În principiu, dacă ai alt format decât cel internațional, poți în continuare să folosești, doar că va trebui să te obișnuiești unde sunt de fapt caracterele pe care le cauți. Acum vom folosi versiunea de tastatură română standard, care este activă automat atunci când instalăm limba română și să vedem care sunt diferențele între tastatura română standard și formatul internațional. În tastatura română standard, în loc de tilde și tic, avem ghilimele. Ghilimelele de deschidere, pur și simplu apăsăm tasta, și ghilimelele de închidere, apăsăm Shift și tasta. Dar probabil ce ne interesează mai mult ar fi diacriticile și astea se găsesc în locul tastelor de paranteze drepte, unde avem A și I din I, și în locul tastei cu bară verticală și backslash, unde avem I din A. Pentru ș și ț avem tastele cu două puncte și punct și virgulă pentru ș, și pentru ț avem tasta cu apostrofuri și ghilimele și evident dacă vrem să facem litere mari vom apăsa Shift și apoi tasta corespunzătoare.
E destul de simplu, dar trebuie să ne obișnuim unde sunt tastele pe care nu le vedem. Poate avem nevoie de aceste caractere. Dacă avem nevoie de ele, sunt puțin ascunse. Dacă vrem punct și virgulă, putem să punem shift și virgulă și să punem punct și virgulă. Dacă vrem două puncte, shift și punct, destul de intuitiv. Sau dacă vrem exact caracterele care apar, am putea să ținem apăsat tasta Alt din dreapta și tasta corespunzătoare, inclusiv cu Shift, dacă vrem aceste caractere exact așa cum apar. Deci Altul cumva trece tastatura la versiunea standard. În rest, din ce mi-amintesc eu, toate caracterele sunt la locul lor, exact cum le vedem pe tastatură. Dar ce facem dacă vrem aceste caractere fără să facem o combinație ciudată? Atunci vom folosi tastatura română pentru programatori și repet că nu este necesar să fim programatori sau să facem programare doar pentru asta. Cu această tastatură, toate tastele pe care le vedem în formatul internațional sunt exact la locul lor, unde ne-am aștepta. Deci putem să ne obișnuim cu acest format și doar când folosim limba română să scriem și cu diacritice și cu ghilimele românești. Dar cum facem diacriticele? Pentru a face diacritice în formatul pentru programatori, apăsăm Alt, apoi litera fără diacritică și aici e valabil pentru apăsăm tasta A, deci ținem apăsat Alt și apăsăm A pentru pentru I din I facem Alt și I, pentru Ș Alt și S, pentru Ț Alt și T. Dacă vrem litere mari, Alt și Shift și apoi caracterul corespunzător. Destul de intuitiv, doar că lipsește litera I din A. Aceasta se face apăsând litera Alt și Q, deci nu este perfect intuitiv, dar putem să ne obișnuim cu asta. La fel dacă vrem I din A mare, Alt și Shift. Și e important să fie Altul din dreapta, Altul din stânga nu funcționează pe Windows. Hai să ne uităm puțin pentru amuzament și la tastatura Legacy. Voi activa Legacy și aici e foarte ciudat pentru că tastatura clasică românească nu se potrivește aproape deloc cu tastatura internațională. Hai să le luăm pe rând, de sus de la stânga. Aici, în locul de tilde și apostrof, vom avea paranteze drepte, dintr-un motiv pe care nu-l înțeleg, dar așa se întâmplă. Apoi, inclusiv caracterele deasupra numerelor vor fi diferite. La 1 e în continuare semnul exclamării, la 2 sunt ghilimele normale englezești, la 3 rămâne diez, la 4 e caracterul ăsta care habar n-am ce ar trebui să reprezinte, la 5 rămâne procent, la 6 avem ampersand, deci nu la 7, pentru că la 7 avem slash, la 8 avem paranteză deschisă, ceea ce ne poate deruta, la 9 paranteză închisă și la 0 avem egal. Foarte neintuitiv, în loc de minus avem plus, la shift se pare că se face semnul întrebării, în loc de plus avem apostrof și cu shift apostrof facem steluța. Diacriticele sunt în același loc ca și în tastatura standard, doar că trebuie să ținem cont că aici ș-ul și ț-ul tehnic nu sunt corect în limba română și asta e o chestie foarte tocilăresc, îmi cer scuze. În limba română, virgula de sub ș și de sub ț e chiar o virgulă. În alte limbi, acea virgulă e conectată, dar în limba română trebuie să fie separat. Deci ș-ul și ț-ul din limba română sunt total diferite, dar e o diferență foarte mică. Virgulă, punct sunt cam la fel, cu shift virgulă e punct și virgulă, cu shift punct sunt două puncte, în loc de slash avem minus și shift slash face underscore sau talpă, cum i-ar zice unii. Pe lângă toate astea, în loc de Y vom avea Z și în loc de Z avem Y, deci cele două litere sunt inversate. Aș recomanda formatul acesta doar dacă avem o tastatură veche cu caractere în limba română. Dar pentru lumea modernă în care scriem destul de mult și în engleză,
Mie îmi place foarte mult tastatura pentru programatori, dar dacă dintr-un motiv sau altul vrei să scrii mai mult în limba română sau să folosești o singură mână, s-ar putea să vrei să folosești tastatura standard. Cel puțin asta e cazul meu. O ultimă informație vreau să spun și ca mulțumire pentru că ai ajuns până aici. Dacă te deranjează dintr-un motiv sau altul să te duci cu mouse-ul aici jos să selectezi limba, o selectezi din tastatură cu tasta de Windows și spațiu, care va deschide selectorul de limbi și ții apăsat tasta de Windows și apesi spațiu până ajungi la limba care te interesează. Sper că te-au ajutat aceste informații și multă baftă orice ai face cu diacriticele. Pa, pa!